Neața lumea și bine v-am găsit la primul meu episod de pe canal. O să încep cu Minecraft pentru că îmi place Minecraft-ul, chiar dacă vouă nu vă place. Um, nu contează, dacă vreți să vă uitați, dacă nu vă uitați, nu vă uitați. Și o să scriem așa. Mapă pentru așa, let's play. Mhm, mhm. Așa. Am scris în mine. Seed-ul l-am pus mai... Oh, ce păcat. De ce nu mi-a dat? Deci nu... Ah, mă lag. Ah, așa. Trebuia să-l spawnezi aici, să nu mai dai torții multe. Și hai să mor în găina asta. Mor găina. Uite cum trec găinile aici. Găini. Găinilor. Și după voi... Mamă, de ce în locul ăsta? Și cred că o să am nevoie și de pene, dar nu acum. Găină proastă. Pare rău, mă lag. Stai mai puțin. Nu știu de ce am. O vacă și mai bine. Mu. Stai să mai omor și găina asta. Nu știu, nu-mi place biomul cu zăpadă. Ce-am văzut aici? Ce-am văzut? Gold? Mamă, și aer. Dintr-o dată îmi place. Da. Eu nu sunt pe 1.6.2, sunt pe 1.5.2. Cum zicem? Nu să... Nu știu, nu acum. Nu o să fac pe 1.6.2, dar o să fac o altă serie. Seria asta cred că o să numesc Minecraft în goană, pentru că mă cam grăbesc. Minecraft-ul, nu știu, și-a scrăbit eu cu Minecraft-ul, să luăm pe acceptat. Dar o să ajungem până la un moment dat unde o să stăm și mai degeaba. Așa mă. Da, am mai încălcat un videoclip, dar era peste 15 minute, dar YouTube-ul văd că nu mă lasă să încarc mai mult, așa că am șters. Și un pickaxe.
Mm. Așa. Aici o bucățică jos. Sunt 2 bucăți de iron. Ups. 3 bucăți, 4 bucăți, 5 bucăți de iron, 6 bucăți de iron. Bun. Cărbune mai mult. Cărbunele ne ajută. Cărbutele nu. Sper să vedeți ceva. În caz că nu vedeți, o să pun torțele astea. Ups. E bun, de prima dată avem 6 fier. Da. Căul ăsta mă plictisește pentru că e foarte mult câteodată și mă plictisește să le iau. Nu cred că o să mai explorăm, cred că o să ieșim din mine-ul ăsta. Sper să audă tare și sper să nu sufle microfon. Fond de poses. Ia, au. N-am. Să nu stric altceva. Bun, o să încerc să merg pe aici. Poate ies din baimul ăsta. Da. M-am ieșit din baie, dar am găsit sugarcane. Sugarcane-ul e bun pentru mine. Aici dacă mergem tot baia mă dezbată, care nu pe ce mă enervează. Mamă, ce lagă. Hai mă, serios, că te mai întinzi, mă. Bă, mai dă-l naibii. Hai mă, serios. Cred că nu o să-mi dea ales, cred că trebuie să fac o casă pe zăpadă aici. Pentru că nu prea găsesc altceva, din câte văd. Cred că o să ne facem doar o ascunzătoare până dimineața, când ieșim și plecăm și căutăm altceva. Da, sau de zombie. Și eu nu am nici să de așa că o să dispar de aici. Nu, ce la
Nu ar trebui să fac un pickaxe, dar n-am destul. Nu pickaxe, niciun. Un furnace. Bun, copacul ăsta o să ne stabilim. Ne facem o văgăună aici în dirt și de toate alea. Da. Să ajungem mai întâi la piatră mai multă. Bun, asta să pun și o torță. Hai să luăm asta pentru că e mai rapid. O face mai rapid. Sau. Uite iron. Oh, ce bine că am dat de iron. O să aude, cred că și-o pește aici undeva. Dați-mi puțin de asta. M-am stabilit aici pentru că o să vină seara în curând și nici măcar nu mai am mâncare. Da. De fapt, stai puțin. Aici. Așa. Pardon, cred că am avut microfonul să auzit aia. Sper că nu. Nu. Deci încoace. Mai mult, sper. Nu mai sta pe încolo, că e prea mult. Oricum nu o să vreau să fac foarte mare, pentru că nu o să stau foarte mult aici, o să stau doar pe noapte. Și a venit și noaptea, o să punem așa. Și cred că o să fac ceva în turnuleț de cobblestone. Da. Sau nu, las. Nu vreau să mai mă întorc în baia ăsta niciodată. O să pun doar atâta mărunt. Poate o să mă întorc pentru, nu știu, zăpadă, chestii. Dar nu o să mă întorc pentru altceva. Și seria asta chiar vreau să fac foarte lungă. Bun, și cam asta a fost. Ne auzim când o să fac un episod chiar acum. Bye, bye.